Bine v-am găsit la o nouă serie de webinare marca Doriodent. Mă bucur să încep această serie de webinare cu un webinar de design digital și anume vom face un design de mai multe tipuri de lucrări în softul Treeshape pe care eu îl folosesc pentru daily work și sper să vă fie de folos. Așa că haideți să începem. O să deschidem prima dată order form-ul, unde o să selectăm practic ce dinți și ce tipuri de lucrări vrem să facem pe acei dinți. În cazul nostru o să facem o fațetă pe incisivul lateral. Selectăm fațetă. Caninul o să facem full contour, total anatomic. Incisivul central și incisivul lateral o să-i facem reduși. Probabil o să folosim două tipuri de reducții, în două feluri diferite ca să fie mai multă informație. Molarul îl vom face din nou total anatomic și probabil că o să folosim anumite tool-uri ca să copiem morfologia existentă pe modelul de lucru. Și al doilea molar o să avem un onlay ca să diversificăm puțin. Facem incisivul lateral și central, o să-i facem punte și denumim fișierul nostru webinar Doriodent Treeshape și dăm scan. Eu folosesc un scanner de la Treeshape, E4-le. Introducem în scanner, exact ca în imaginea din stânga, introducem modelul cu dinții frontali înspre camere, facem o scanare preliminară, după care selectăm dinții pe care noi avem ca și lucrare protetică. Cu verde selectăm toată zona de interes. Mie îmi place să selectez tot ce înseamnă model de lucru pentru că vreau să am o scanare foarte în detaliu. După care dăm Next. Scannerul a început deja scanarea detaliată și putem vedea dacă dăm zoom pe scanare, este o scanare extraordinar de detaliată. Sunt foarte mulți pixeli, ceea ce înseamnă că scanarea noastră va ieși extraordinar de bine. Când rotez modelul se vede, așa că vom trece la scanarea inferioară, același lucru, prima dată o scanare preliminară și facem cu verde tot ce înseamnă zona de interes. Zona de interes va fi scanată foarte în detaliu. E foarte important să nu scanăm în detaliu doar zona unde avem lucrarea protetică, deoarece în momentul în care scanăm ocluzia și aliniem ocluzia, s-ar putea să avem niște interferențe dacă tot modelul nu este scanat în detaliu. De aceea, pentru o secundă diferență sau două, prefer să scanez în detaliu din setări. Mi-am selectat să fie detaliată scanarea și să nu fie selectat pe viteză. Scanarea să nu fie rapidă. Avem și scanarea de ocluzie. O să dăm trim celor două modele ca să eliminăm excesul de pe fiecare scanare pe care nu-l dorim. Tăiem zona care nu ne place, la fel și la modelul inferior. Tragem efectiv o linie și zona care e marcată cu roșu practic va dispărea. Bun, putem să revenim la scanarea de ocluzie. Eu la scanarea de ocluzie la aliniament folosesc de obicei un singur punct dacă scanările sunt foarte calitative și punctul de obicei îl pun într-o zonă foarte proeminentă pe ambele scanări, să se vadă pe amândouă foarte, foarte în detaliu. Dacă nu funcționează cu un singur punct, ceea ce în cazul nostru vedem că funcționează, putem folosi varianta de 3 puncte și selectăm la fel 3 detalii care se vadă pe ambele scanări, și pe scanarea de ocluzie și pe scanarea modelului de lucru. Aliniem și modelul superior și l-a aliniat foarte, foarte bine.
În momentul în care se poate vedea că se întrepătrunde scanarea MOV cu scanarea galben, înseamnă că avem o aliniere perfectă. Și acesta este rezultatul final al alinierii noastre și a scanării modelelor. Și dacă dăm zoom, o să putem vedea cât de bine se văd preparațiile, fără să scanăm în multi-die fiecare bond separat, deoarece la genul ăsta de lucrări, la praguri, în general, se poate vedea, scannerul poate să vadă și să înregistreze foarte, foarte bine delimitările. Și dăm Next. Vom intra în design. Aici o să dăm un pic pe fast forward, deoarece nu ne interesează atât de mult. Practic acesta este pasul de secționare a bondurilor. Fiindcă nu am scanat în multi-die fiecare bond separat, softul practic ne cere să secționăm noi manual fiecare bond, ca el să știe unde este delimitarea lui. După ce terminăm acest pas, este pasul cu axul de inserție. Va trebui să selectăm ori automat, putem să lăsăm, ori manual, dacă automat nu l-a selectat bine. Selectăm un ax de inserție, unde avem punte, va selecta pentru toate bondurile care sunt incluse în acea punte, unde nu facem un ax de inserție individual. Avem ulterior delimitarea marginilor, închiderii marginale pentru fiecare bond în parte. În cazul ăsta se vede foarte, foarte bine, deoarece, cum am spus, scanarea este foarte calitativă și bondurile sunt șlefuite, fiind un model de studiu, sunt excepțional preparate. Facem asta pentru fiecare bond în parte și la cel de fațetă. Corectăm unde e necesar să corectăm. Și mergem și la canin. Unde la fel facem închiderea marginală a viitoarei lucrări protetice. Pasul următor este cel de cement gap, spațiul de cimentare. Aici e foarte important să vă cunoașteți mașina de frezat, pentru că fiecare mașină are anumite abilități de frezare. Noi în laborator folosim un programil PM7 care, din fericire, frezează foarte, foarte bine, așa că am observat că mașina frezează la aceste valori impecabil. Avem un fitting extraordinar de bun. Pentru început vom schimba librăria, care softul ne-a generat-o automat, deoarece vreau să fiu cât mai aproape, chiar dacă avem tool-uri necesare să copiem morfologia dintelui vecin, vreau să fiu tot timpul cât mai aproape de morfologia existentă și putem vedea că avem o morfologie, o formă de dinți triunghiulară cu cuspidație foarte pronunțată. Așa că am selectat incisivi, grupul frontal, care să fie cât de cât în asentiment cu ceea ce există deja. Și în zona posterioară am selectat o librărie care există în T-shape, o aveți toată lumea, C15-le, care e foarte, foarte pronunțată, are o cuspidație foarte preeminentă. Îmi adaptez molarul unde avem onlay, e o adaptare în mare, o să vedeți și de ce. În prima fază îl lăsăm așa și trecem mai departe, putem să-l punem noi sau putem să copiem molarul de pe cealaltă hemiarcadă. Dacă nu-l selectează bine, îi dăm un reset și mai dăm încă o dată pe el. De data asta văd că l-a selectat bine, dăm dublu click când vrem să confirmăm și se va muta automat morfologia și nu doar morfologia, cât și dimensiunea molarului original, în varianta originală. Practic a copiat tot. Mie îmi place să dau cu smooth pe zonele marginale unde practic a copiat dintele și folosesc pentru asta tool-ul de smooth. După care o să-l așezăm pe poziție. Ne putem folosi de acest tool pentru a roti lucrarea, pentru a mări dacă e cazul, pentru a muta în sus, în jos, 360 de grade putem să îl rotim în ax. Și o să facem punctul de contact cu premolarul vecin. Îl angulăm un pic ca să respectăm
curba lui Spi, îmi anulez punctul de contact din acea zonă. Mie îmi place să-l anulez cu smooth, deoarece consider că e mai, din punct de vedere anatomic, e mai corect. Se poate folosi și acel tool de reducere a punctelor de contact la 0. Îl folosesc poate doar în pasul final, deoarece dacă trece prea mult prin dintele vecin design-ul, va reduce cumva neanatomic. El reduce la 0, dar mie nu-mi place. Adaptăm și în zona ocluzală. Putem să lăsăm să treacă prin puțin, dar nu exagerat de mult. Iar la final la fel îi vom da să reducă la 0 punctele de contact. După care probabil vom deschide și articulatorul să verificăm și în mișcare ce se întâmplă. Ridicăm puțin și punctul apical a fosei centrale, ca să avem un contact cu cuspidul central inferior. E foarte important să verificăm din toate unghiurile, să întoarcem modelul pe toate fețele pentru a avea mai multe perspective. La fel ca și cum lucrăm analog și rotim modelul pe toate părțile, în special când prelucrăm și ne focusăm pe forma finală a dintelui. La fel de important este și în digital. Să-l rotim pe toate părțile, deoarece avem o singură sursă de lumină și rotindu-l putem vedea anumite aspecte și detalii pe care în mod normal nu le vedem dacă ne uităm doar dintr-o singură perspectivă. Bun. Din punctul meu de vedere, molarul este destul de ok și probabil că o să-l și lăsăm așa momentan. Mai rotim. Și ne focusăm pe zona frontală. Incisiul pe care l-am selectat deja are o formă destul de apropiată cu vecinul său. Putem folosi tool-ul de copiere, de mirroring, dar de data aceasta, fiindcă sunt foarte aproape, mă voi folosi de tool-urile din Sculpt, Minus, Plus, Smooth, Freeform. Mă voi juca cu ele astfel încât să obțin cât de cât un design asemănător al muchei incizale. În cazul ăsta acum dau cu Smooth pentru a netezi muchea incizală cât mai aproape de forma vecinului. Și vom lăți puțin cervical, astfel încât muchile de tranziție care converg spre colet să aibă aceeași angulație și ne putem folosi de lumina de care vă ziceam că e o sursă de lumină pentru a ne regla. Vedem cum pică lumina pe muchile de tranziție. Practic ele strălucesc pentru că sunt cele mai proeminente. În soft se văd foarte, foarte bine. Rotim un ax pentru a avea același ax ca și dintele vecin. Putem schimba un pic angulația. Putem să mai lucrăm la muchea incizală pentru a copia și mai bine, deși acest incisiv am zis că îl vom reduce. Practic nu va fi total fizionomic, e foarte bine să ne gândim structura din start cât mai aproape de forma finală, astfel încât stratificarea să fie una mult mai ușoară și mult mai predictibilă. Măsurăm dintele vecin, măsurăm și designul nostru pentru a vedea dacă sunt diferențe de lățime și sunt. Micșorăm puțin incisivul nostru central și suntem bine. Perfect. Din păcate, acestea sunt niște modele de studiu duplicate și răzduplicate, așa că punctele de contact nu au o precizie foarte mare. Când duplicăm de foarte multe ori aceleași modele în cuvete de silicon, la un moment dat cu timpul își pierd din precizie. De aceea, probabil, pe aceste modele nu vom avea puncte de contact în zona frontală, dar nu e nicio problemă, deoarece e vorba despre design în acest webinar. Voi corecta puțin muchile de tranziție, în special cea mezială.
deoarece îmi doresc să vină mult mai în exterior. De această dată m-am ambiționat eu să fac designul freeform. Puteam să-i dăm efectiv un copy și să-l avem unul la unul copiat ca și dintele vecin, dar vreau să vă arăt mai multe moduri de lucru, mai multe feluri de a ajunge la rezultatul final, toate predictibile din punctul meu de vedere. Am corectat muche de tranziție, netezim puțin zona în care am dat cu plus. Corectăm puțin zona mezială. Repet, vrem să avem un rezultat cât mai predictibil, de aceea vreau să copiez forma dintelui vecin cât mai aproape și deja, sincer, avem o formă foarte apropiată. O să dăm cu smooth un pic, atât, poate prea mult, ca și intensitate. Netezim această zonă și cred că suntem foarte aproape cu el ca și formă. Putem lucra, dacă vrem, și la textură. În acest caz o fac doar ca să vă arăt vouă. Ne uităm la textura dintelui vecin. Nu va conta pentru că oricum va fi un incisiv redus, dar ca să vă arăt posibilitățile de lucru, putem să simulăm aceeași textură ca și pe dintele vecin, dacă cumva l-am fi frezat monolitic. Putem să ne folosim de acea lumină de care spuneam, ca să putem corecta șanțuri, texturi, micro și macro texturi. O să dăm un pic cu smooth deoarece era prea agresiv. Și ne apropiem destul de mult de dintele nostru vecin. Din nou îl rotim în lumină, dar cred că e ok. Așa că vom trece la dintele incisivul lateral, pe care la fel îl vom poziționa. În prima fază îl rotim în ax. Putem să-l urcăm, să-l coborâm, să-i schimbăm lățimea. Doar din acest tool putem să facem toate aceste lucruri. Vrem să avem o curvură frumoasă. Fiind un model cu dinți destul de agresiv, cu o morfologie destul de agresivă, o să vreau să-i fac un bombeu maxim mai accentuat, dar înainte vreau să corectez puțin zona de contact al incisivului central. Desigur, e foarte indicat dacă putem avea un wax-up premergător. E foarte bine, deoarece acesta se și poate proba în gură, că e vorba de un mock-up, că e vorba de o provizorie care se poate testa, se poate folosi ca și un test drive. Ca ulterior, dacă se primește acceptul și validarea estetică și funcțională, putem, ori se scanează intraoral acel design, ori putem, dacă nu s-au făcut modificări asupra lui, putem să folosim exact același design și să folosim acea scanare pe post de wax-up în noul order form, practic în ceea ce lucrăm noi acum, ca să ne fie mult mai ușor să copiem forma care este deja validată, să nu trebuiască să lucrăm din nou de la zero. Ales la lucrări extinse pe implante sau nu neapărat, de obicei începem orice caz mare cu o validare, cu o planificare foarte bună, că vorbim de poze, vorbim de design, vorbim de
de mock-up sau chiar și o provizorie foarte subțire, dar trebuie să avem o validare. În acest fel totul este foarte predictibil, munca noastră ne ușurăm și practic anulăm foarte multe repetări care se fac în mod normal dacă pașii de lucru nu sunt foarte bine gândiți și organizați, dacă nu există un workflow foarte bine definit cu medicul dentist. Cum spuneam, vreau să fac bombeaua maximă a incisivului lateral un pic mai proeminent. Și vom copia ceea ce am lucrat la incisivul lateral din cadranul 1, vom copia cu acest tool, cu mirroring, vom copia și celălalt incisiv din cadranul 2, astfel încât să nu mai trebuiască să lucrăm din nou tot ce am lucrat pe el. Cu un singur click am obținut exact aceeași formă, exact aceeași morfologie cu editările aferente în celălalt cadran. La fel ca la primul incisiv lateral din cadranul 1, facem poziționarea, îl rotim în ax, îl înălțăm, dacă e cazul, îl angulăm, astfel încât să avem o poziție cât mai similară cu omologul său. Putem să corectăm, să revenim asupra celuilalt incisiv dacă vedem că ceva nu ne place. Ok. O să dăm un pic cu smooth în această zonă, deoarece e foarte bine în momentul în care facem un design să venim cât mai aproape de zona de preparație cu designul nostru, astfel încât să nu fie forțat softul să facă închidere la colet și să avem tot felul de forme neanatomice. Din smooth, de cele mai multe ori, încerc să vin cât mai aproape de închiderea marginală, astfel încât și forma va fi frumoasă și anatomică. Ok. O să copiem și caninul, deoarece vrem să avem forma similară, fiind total fizionomic, și o să folosim funcția de mirroring from scan. Cu două clicuri am obținut exact aceeași morfologie, exact aceeași formă și exact aceeași dimensiune a caninului din cadranul 1. O să-l poziționăm și pe el într-o oarecare simetrie cu caninul din cadranul 1. Nu trebuie să avem niciodată o simetrie perfectă. Punctul meu de vedere este că trebuie să lucrăm în permanență într-o armonie, deoarece simetria în natură nu există, sau eu n-am găsit-o până acum, deși foarte mulți fac dinții în simetrie perfectă, oarecum arată nenatural. Și dacă ne uităm și studiem toți pacienții pe care noi îi avem, niciodată nu o să avem simetrie perfectă. De cele mai multe ori este bine să lucrăm în armonie. Și când zic armonie, chiar dacă poate unul dinte este într-un ax și celălalt în alt ax sau ca și orientare, ideea este per ansamblu totul să funcționeze. Și desigur să funcționeze în primul rând din punct de vedere funcțional. Am așezat și caninul nostru. O să lucrăm puțin să mai smoothuim, să dăm cu smooth pe zonele de închidere marginală, să fim cât mai aproape de zona de preparație la toți dinții. Ok. Și punctul de contact distal. Mai lungim un pic caninul. Cred că l-aș
că lăsăm așa. Ok, verificăm din nou din mai multe axe. O să dăm să reducă ocluzal la 0. Dar înainte să reduc ocluzal, vreau să mai ridic puțin punctul apical al fosei centrale a molarului secund, pentru că acolo trebuie să avem contact tripodic, ar fi ideal. După care o să-i dăm să reducă la 0 toate contactele și o să facem asta pentru fiecare dinte. Ajustăm ușor punctele de contact mediale și distale. Pe zona frontală, cum am spus, nu vom avea contact deoarece este un model duplicat și și-a pierdut din acuratețe. Dar vom simula cu toate astea doar ca să puteți vedea funcția de articulator. Probabil că vom deschide articulatorul și vom vedea anumite valori pe care le folosesc pentru articulatorul Artex. Ok. Am corectat ușor și muchea incizală. Conectăm toate coroanele la colet. O să mergem one by one pentru că nu vreau să dau la toate dintr-o dată. Probabil o să mai corectăm foarte ușor zona de închidere marginală, după care mergem la următorul dinte. Vedeți cât de frumoasă este conexiunea în închiderea marginală, adică designul e destul de netted, deoarece am dat cu smooth înainte. Foarte mult contează și îmi ușurează mie munca și o să ne ușureze tuturor munca dacă gândim în felul acesta. De exemplu, la incisivul lateral nu mi-a plăcut cum a conectat, așa că vom folosi conexiunea Simple Connection și o să vedem că e mult mai ok. Va trebui doar să dăm un pic cu plus în zona cervicală. Ok. Același lucru și pentru fațetă și pentru canin. Din păcate la fațetă nu avem Simple Connection, ne-ar fi ajutat foarte mult ca să nu ne schimbe morfologia în momentul în care facem închiderea marginală, dar o să reducem undeva offset angle la 45 de grade ca să fie cât de cât mai netedă închiderea marginală, dar și așa vor exista modificări. Așa că o să revenim cu tool-urile necesare, să-i redăm dimensiunile și morfologia dintelui vecin. Ok. Putem da cu smooth foarte ușor chiar pe zona marginală, astfel încât să nu avem o grosime suplimentară unde se face închiderea, să fie cât mai netedă trecerea. Așa. Acolo avem o margine foarte preeminentă, o să-i dăm tot așa cu smooth. Și o să trecem la primul molar.
unde vom și corecta punctul de contact. O să-i și dăm la 0 și o să vedeți că morfologia nu s-a schimbat prea mult din cauza ceea ce spuneam înainte, că e foarte bine să gândim inclusiv punctele de contact din smooth cât mai aproape de 0 sau chiar la 0, ca ulterior, uite aici am modificat puțin, asta e o mini eroare, dar o să-i dăm cu plus și practic am refăcut morfologia. Ok. Și în rest e bine. Ok. La incisivul lateral spuneam că trebuie să corectăm din nou și la cel din cadranul 1. O să dăm un pic cu plus în zona cervicală. Dacă nu făceam cu simple connection și foloseam celălalt tip de conexiune, ar fi și mult mai bombat. Așa e foarte mică distorsiunea designului. Am dat foarte puțin cu plus și am corectat înapoi designul inițial. Dăm cu smooth să nu se vadă că am lucrat cu acel plus. Perfect. Ok. Vreau să schimb un pic angulația și lățimea incisivului lateral. Și revenim asupra incisivului lateral din cadranul 2, fațeta noastră, unde va trebui să ne folosim de tool-urile din Sculpt. Probabil că o să dăm cu plus, o să lățim înapoi un pic incisivul, o să corectăm formele mezal-distal, joncțiunea dinspre incizal și distal e puțin afectată, dar cu câteva clicuri o să revenim înapoi la forma inițială. Ok. Îngroșăm și mezial. Putem să folosim și freeform-ul pentru a trage anumite zone ale dintelui. Și practic am corectat înapoi punctul de contact. Cu smooth putem netezi foarte puțin aceste zone unde am intervenit. Mai corectăm foarte puțin punctul de contact și suntem ok. Distal, o să facem punctul de contact cu caninul. Netezim foarte puțin, după care probabil că o să folosim din nou setarea de ajustare automată la 0. Deoarece e bine chiar în punctul final, e bine să-i dăm ajustare automată. Poate la ochi nu vedem atât de bine. Reducem și caninul, după care distal, întotdeauna punctul de contact al caninului este foarte coborât cu premolarul, de foarte multe ori este aproape de zona de mucoasă, în zona cervicală.
și deschidem articulatorul. În cazul nostru am spus că vom folosi un articulator de la Artex. Poziționăm cât de cât modelele. Vom folosi, fiind un caz de demo, vom folosi niște valori medii pentru acest articulator. Introducem valorile. Bifăm că vrem să avem și compas ocluzal, să înregistreze în culori diferite și apăsăm pe butonul de play. Nu e deloc, v-am spus, nu e deloc precisă această simulare în cazul nostru, deoarece modelele sunt duplicate, dar vom folosi această funcție inclusiv de reducție automată ca să puteți vedea că există și cum se folosește. Ce e negru este mișcarea de protruzie, ce cu albastru este lateralitate. O să reduc un pic această zonă. Ce este cu verde este mișcarea de mediotruzie, dar din păcate, repet, se vede inclusiv aici la canin, avem un spațiu destul de mare cu dintele antagonist, pentru că aceste chei de silicon se deformează între ele. Bun. Acum că am văzut cum funcționează și articulatorul, o să mai verificăm o dată design-ul. Foarte puțin o să mai corectăm muchia incizală, să fie cât mai apropiată ca și cea deja existentă pe dintele nostru. Și trecem în pasul următor. O să ne apară un mesaj care o să ne avertizeze probabil că nu îndeplinim grosimea minimă, așa că o să selectez, putem să-i dăm automat să îngroașe el, dar nu-mi place cum își face îngroșarea. Așa că selectăm acest tool care să ne arată, putem să setăm pe cât vrem noi, eu l-am setat pe 0.6 și putem îngroșa aceste zone până de ele devin verzi. În momentul în care ele devin verzi, practic înseamnă că suntem în acea grosime setată de noi. Verificăm și zonele de închidere marginală și suntem ok. Așa că vom trece în pasul următor. De data asta vom ignora pentru că grosimea este sau validarea grosimii necesită doar mici ajustări pe care le voi trece cu vederea. Și este pasul în care trebuie să facem reducția pentru cei doi incisivi, unde avem mai multe tipuri de reducție. Așa că o să mergem pe coping. El va genera o reducție automată, dar noi putem la fel de bine să îi spunem pe unde vrem sau până unde vrem să reducă. Putem da un preview și acum, fiindcă am desenat această linie roșie, o să avem un fel de coleretă care o folosesc de multe ori în anumite cazuri, dar de cele mai multe folosesc facial reduction și îmi recunoaște el unde este fața vestibulară, ajust poate cu această linie. Ok. Și putem să-i dăm ok. Și putem să-i dăm un preview. Și practic acum a redus fața vestibulară pentru stratificare de ceramică. Nu-mi place să o las chiar așa.
Vom interveni și asupra ei imediat. Asta e o reducție a omului leneș, să spunem așa. Dar vom interveni imediat și asupra ei. La incisivul lateral o să încerc să-i dau un offset cât mai mic. Nu vreau să reducă foarte, foarte mult, ca să-mi păstreze cât de cât forma morfologiei chiar și în reducție. Și vom mima morfologia internă a dintelui lateral cu acel minus din scalp pentru a genera mameloanele. Desigur, se poate face asta și din ceramică, dar în cazul în care se dorește o stratificare foarte, foarte mică, în cantități cât mai mici, se poate folosi această formă de design și destul de ușor de făcut. Putem corecta un pic mamelonul distal. Ok. Putem să ridicăm un pic mai sus, să-i facem ca și o coleretă, unde ne vom opri practic cu ceramica și în felul ăsta vom avea și un suport bun palatinal. Ok. Venim un pic mai în față cu această linie roșie. Practic, linia roșie ne arată pe unde se va produce reducția. Chiar dacă ne-am întors cu un pas înapoi, softul va ține minte modificările pe care le-am făcut asupra designului. Vedeți, imediat s-a reajustat la ceea ce am lucrat înainte, doar că acum avem și o coleretă palatinală, unde ne vom opri cu ceramica. Ok. Vom reajusta și incisivul central, deoarece nu-mi place să las așa, pur și simplu cu o muchie incizală. Corectăm puțin și conectorul. Asupra căruia o să mai revenim oricum, pentru că vreau să mă ocup un pic de incisivul central. Cu siguranță o să facem mult mai mare în zona palatinală, mult mai preeminent conectorul, și în zona vestibulară vrem să avem o separație frumoasă, unde papila să vină, unde să putem să separăm dinții. Ok. Vom ignora din nou. Ok, ne anunță că grosimea totală nu este satisfăcută sau doleanțele grosimilor, dar ignorăm, pentru că noi putem ajusta chiar și în acest pas final, putem îngroșa, putem modifica, putem să activăm anumite tool-uri care să ne arată unde trebuie să îngroșăm, exact cum am făcut și în pasul anterior. O să îngroșez un pic zona palatinală, unde avem și conectorul. Ok. Ne ajută foarte mult și această coleretă, pentru că conferă o rezistență mult mai mare, datorită grosimii mult mai mari în zona palatinală. Și spuneam că vom modifica și zona incizală a incisivului central, deoarece nu-mi place să las pur și simplu așa forma. Vom mima la fel cele 3 mameloane cu tool-urile pe care le avem, plus, minus, mod, putem să le folosim pe toate în funcție de cum ne place și de ce avem nevoie. În acest caz, cu minus, voi face delimitarea celor 3 mameloane. Putem să schimbăm și dimensiunea activă.
a brushului nostru. Putem să facem mai mică, mai mare, în funcție de cât de mici vrem să facem aceste șanțuri. Și cu câteva click-uri ne apropiem de ceva foarte anatomic și natural, fără să depunem foarte mult efort. Putem să ne folosim și de zona de forma finală a dintelui, pe care o vedem în contur, pentru a fi cât mai aproape de forma finală și să gândim cumva din interior în exterior mameloanele noastre. Repet, e foarte bine să întoarcem modelul pe toate părțile, astfel încât să putem vedea în lumină zonele proeminente, putem vedea șanțurile cât de adânci sunt, putem să adâncim și mai tare, putem să adâncim și șanțurile dintre mameloanele secundare și cele principale, să iasă mai tare în evidență. Și cu siguranță cu o mașină de frezat foarte bună vor ieși exact ca și în design. Se poate oricum interveni ulterior, indiferent de ce materiale vorbim, se poate interveni că e zirconiu, că e emax sau alt material, se poate interveni asupra lui și se pot adânci poate și mai mult acele mameloane, se pot individualiza. Cam asta ar fi designul nostru final. Din nou, îl putem roti, să-l vedem pe toate părțile, dar cred că o să-i dau Finalize, pentru că arată ok. O să ne întrebe din nou de grosime, dar suntem în niște parametri buni. Așa că vom da, sau înainte să dăm Close, mai avem o funcție unde putem ridica lucrările noastre de pe model. Putem să le privim și în afara modelului. Ok, le punem înapoi. Și cam acesta a fost webinarul nostru. Sper că a fost de folos informația, sper că a fost utilă. Nu uitați că vor urma și alte webinare, unele mai avansate, tot pe design, că vorbim de 3Shape sau că vorbim de ExoCAD și probabil și pe zona de analog, ceramică, așa că stați aproape și vă mulțumesc încă o dată pentru atenție.